să ne jucăm efectiv stilul Brainrot Update. Și uitați-vă aici ce am eu, un Kitopat chepa de 542 de milioane, aproape face ca un strawberry elefant. Și da. Oh my god. www. Ok, și astăzi o să fie un update. Fără facecam, că o să fie mai mult lag decât lag. Gen, știți ce zic? Mai mult lag decât lag, decât lag, decât lag. Da, ați înțeles bine. Mai mult lag decât lag, decât lag, decât lag. Ok? Și o să luăm toate brainrot-urile noi. Nu știu dacă le luăm pe toate. Cred că le luăm și pe stick. Pentru că ele adminul acum. Ok, avem aici și alte brainrot-uri, nu numai Kitopatul, avem aici și Totosaur 27 de milioane, aici Ombrello Topolino 6.5 milioane, și Giftine Spiderine 11.9 milioane, o să fie da. Wait a second. Here we go. 5 minute. I'm gonna try my best. Bă, stii că scris, bro. A zis că o să fac ce pot eu. Mai bun. Ok, baboiu. Ia, Michael Jackson e aici și îți dă o notă dacă la final e cel mai bun admin abuse. Da. Și fratelor, acum e ceasul 8:54 noaptea. Și sper ca să ne dea ceva bun, Sami. Că data trecută mi-a dat un kit pachepa de 542 de milioane. Și asta e foarte bun. Trebuie să stărzăm și Brainrot God-urile de aici. Nu-mi plac Brainrot God-urile. Îmi plac numai Los Tipitopitacos. Asta e secret, îl țin, l-am luat din Lucky Block Cyborg. De ce? Poate să ne dea crești și după aia nu-l mai avem? Ok, David, o să vină în 4 minute update. Oh my god, bro. Oh my god, bro. Bro, oh my god, bro. What? Ce s-a auzit? Ce s-a auzit? Ce s-a auzit? Bă, da. Ia să vedem câți oameni sunt pe joc. Ia să vedem câți prieteni sunt pe admin abuse. Ok. Username-ul meu este DHDBSNDDSD. Și cam atât. Asta e username-ul meu. Și haideți să vedem, bă, nu se încarcă, bă. Nici nu se încarcă, baboiul. Ok. Ok, acum merge. Bă, David, ce faci? Vrei să te bat? Vrei să te bat, îngrijori. Bă, what? Ok. Bă, David, de ce faci așa? Ok. Dacă sunt mulți prieteni, o să facem trade-uri să vedem dacă ne dă ceva mai bun decât Kitopaci. Dacă ne dă, bă, nu știu. Bă, da, dar de ce vrei să dai în mine?
Ok, după aia o să facem trader că nu merge la tu, dar merge pe bandă. Nu știu de ce merge pe bandă, dar nu merge ca să fac trader. Deci, da. Cu ce vrem? Da, ce minute. Toto Sahur, Ombrello Topolino, pe care nu putem să facem trade, ci username-ul meu în description. Baboiu. Granny house, I don't wanna stay. Wanna stay there, I don't wanna be a granny's house. Say we're going out. I don't wanna be a granny's house. Say we're going out. Dar v-am și eu din asta Topolino, Umbrella Topolino, uite. Bă, punem la fel. Să apăcem de unul. Nu? Mai trebuie unul din... Ok. Dar bă, să spice ceva bun. Să spice ceva bun. Să apăcem de pe timp cât o pată să vedem. Îl pun eu să văd. Faceți cât. Să le deschis. Așteaptă să se deschidă. Ok, gata. Eu vin. Mai puțin ce vine? Ia la... Nu ăla! Topolino, bro. Nu vreau tu spune. Mi-a dat Wembudu, cred. Bro. Nu mai știu ca să vorbesc. Numai de la update. Ia Wembudu, tu ce ai? Bro, am văzut ceva de 175 de milioane. Vreau să văd ce. La Davoritos... Nu. Bro, dar nu e așa de bun gen, dar 56 de milioane, bro. Bro, add more. L3, bro. Chiar e L3. L3. Haideți să-l punem în Stake here. Ce e stake here? Să vină stake. Stake here. Dar nu e altceva. Ce aplicație mai bun? Ok. Unde este stake? M-am mutat la el acum 5 ani. Vreau să vină pe server. Eu 8 lag. Stake a activat 8x lag. W stake. Dacă ne spawnează. E admin pentru 24 de ore. Bine, 30 de minute. Semi made mi-a custom snap. Băi, stai. Băgă snap. It might be the most cursed thing ever. Take cover. Se spawnează tipi de toalet. Ce e aia? Oh my god, vine! Nu. Oh my god, ce are burger acolo? Ok, a făcut ca Michael Jackson. Ce-a dat cu capul de perete. Ok. There will also be a limited stake brain today. Yes, cred că putem. De ce o gaură? A făcut stake, bro. Care capul de stake? Now. Ok, ia să vedem ce face Sami. Se joacă la calculator. Who wants some la vaca? Bro, nu aduce aveți înapoi, bro. Bine, putem să facem ritual, gen. Vine și Vlad. Bine, hai, dă-ne este la vacas. Că eu ador la vacas. Admor. Nu face la fel ca al meu, bro. Fair trade, bro. Bro, L3. Dar du-te pune la sus. Pune și ce vrei tu, dar
Face doar 100. Vrei să mai face 500. Care nu face mult. Cât prieteni sunt online acum, bro. Bombardino băcarino. Da, pe care trebuie. Unde? A, de l-ai luat. 6 milioane, da, bă. Să dăm trade la Carter 2-6 din asta. Ia, îi dăm câte 4 să vedem ce ne dă. Glaciator. Ia, ce îmi dai pentru fiecare pachetat? Vreau zic că îmi dai cosadia, crocodia. L3, baboi. L3. Am aici 1000 de băieți. Bob 600697. Stick base. Baza lui Stick ain't no way, bro. Ain't no way. Nimic bun. Da. Emma, keep skipping. Sorry, guys. Carcher Sahur. Ce este? Carcher. Soldairon Motation. Motation de băgătison. Hai, vreau brevetele tare, băbă. Ok. Ia-l pe job, ca să-l bagi la fuse. Ok, da, băi, și... O să-i dăm trade lui Roblox. Bariuță jos, 2, 1, 3, 8. Ok, bro. De ce nu vrei să fac cu tine, bro? Cu asta deja am dat și, bă, mi-a dat căcat, bă. În locul ce tot era? Da. Nu, Carter era 2, 6, 1, 3, 2, 3. Ia. Drod. Dă-mi altă ofertă, gen. Dă-mi altă ofertă. Dă-mi altă ofertă. Nu am alt pe telefon, doar asta. Stai, dacă scot toate astea. Light are Vlad. Instalat, repede. Add more. Bro. Merge puțin mai bine. Da. Ce se spawna la noi? Ce? Nimic, bro. Nimic, bro. Ain't no way. I'm gonna do something crazy. Let's go. Ia, cine dă crazy? Cine dă Sun crazy? Nu, Stick. Ne dă ceva crazy. Ce? Am auzit Lucky Block. Au. E vreo God, David. Ce? Da, nici n-am văzut, bă. 3. Vine Stick, din nou. A făcut o gaură în jos. Uite. Ei, nu. Dacă uiți? Nu, vreau să văd să le apă. Bine. Le apă să dăm mai încet. Bine. Să uita la tot. Hai să-ți dau la altul. Testa. Ce, bro? Și de ce e ketchup pe jos? E muștar. Da, muștar. I'm Lauki getting hungry. Bă, să mănânce ceva steak. Steak, nu mânca nimic.
ating... Păi da, vinu, că alea sunt bune. Trebuie să fac aici. A făcut ceva crazy la net. Cine se aruncă burger din aer? Uitați. Băi, de ce mi-e unul de? Că nu mai mâncare de el. Cât de bun e burgerul. Bro, mi-a dat creză. Dăm să-i dă cross. Ok, stați un pic, o să revin. Ok, stați un pic, trebuie să revin. Chiar acum. Gogoașa își fă cuvânt și se rostogoli mai departe la vale. Ok, acum trebuie să intrăm înapoi, prieten. Deci, bro, 3.4 milioane pe Steam, bro, oameni sunt. Chiar acum, și dacă intru eu, o să se facă 3 milioane și punct 5, cred. Nu se știe dacă poate, dar... nu știu. Trebuie să intrăm înapoi. Eu nu vreau să nu fac videoclip pe Stele Brăt. Eu vreau să fac videoclip pe Stele Brăt. Deci ăsta e partea 3 sau a 4-a din acest videoclip. Deci haide, încarcă-te, bă. Ok, nu se încarcă, bro. Stați un pic. Da, vai intra tot. La mine nu se încarcă serverul. Ok, stați un pic, că trebuie să intru acum. Trebuie să intru. Haide. Ok, oh my god, am intrat acum? Prin hambar cu trobăită, cu smântână pregătită, cu mult unt bine prăjită, pe fereastră răcorită. De la bătrânel am fugit, de la bătrânică am fugit, de la iepuri am fugit, de la lup eu am fugit, iar de la tine, Moș Martine, oi fugi cât ai clipi. Gogoașa își fă cuvânt și se rostogoli mai departe. Iar osul, creoi, nici nu văzu încotro o luă. Se mai rostogoli Gogoașa cât se rostogoli, până și care o fulte, roșcată,
și vicleană. Salut, Gogoașă! Ce drăgălașă ești! Ce cauți aici în pădurea întunecată? Nu ți-e frică că vei fi mâncată? Gogoașa se uită la ea și cântă cânticul său. Sunt gogoașă rotunjită, sunt gogoașă rumenită, de prin saci scuturată, din unghiere măturată, prin hambar cotrobăită, cu smântână pregătită, cu mult unt bine prăjită, pe fereastră răcorită. De la bătrânel am fugit, de la bătrânică am fugit, de la iepări am fugit, de la lup eu am fugit, de la urs eu am fugit. Iar de la tine, vulpișoară, oi fugi cât ai clipi. Vai, ce cântec frumos! Eu însă sunt bătrână și nu te aud bine. Urcă, te rog, pe năsucul meu și mai cântă-mi odată. Gogoașa urcă pe nasul vulpii viclene și cântă din nou. Sunt gogoașă rotunjită, sunt gogoașă rumenită, de prin saci scuturată, din unghiere măturată, prin hambar cotrobăită, cu smântână pregătită, cu mult unt bine prăjită, pe fereastră răcorită. De la bătrânel am fugit, de la bătrânică am fugit, de la iepări am fugit, de la lup eu am fugit, de la urs eu am fugit. De la tine, vulpișoară, oi fugi cât ai clipi. Ah, ce frumos cânți! Urcă, te rog, pe limba mea și mai cântă-mi odată. Gogoașa urcă în gura vulpii viclene și începu. Sunt gogoașă rotunjită, sunt gogoașă rumenită, de prin saci scuturată, din unghiere măturată, prin hambar cotrobăită, cu smântână pregătită, cu mult unt bine prăjită, pe fereastră răcorită. De la bătrânel am fugit, de la bătrânică am fugit, de la iepări am fugit, de la lup eu am fugit, de la urs eu am fugit. Când colo, șaț! Gogoașa încrezută în sine fu înghisită de vulpi. Trebuie să nu ne mai ducăm? Bine.